tech sentiments will one take radio todding sems all hoping one founders are love and the best are nicked and hunt to smile to smile but you have to sing war curious pressing your dove a bit rest use most brute don't you goit vorba după tine ce ai scris aici. Ce înseamnă să mor copilul Cristi? Până la cap, ce poți să vă citești până la cap, zici că e ferar. Păi unde poți să citești până la cap? 86 dun gift 8 câtes. Ce înseamnă? Domnule. Am citit încă chestia. Ce înseamnă să moară n-aie de noi spune ce înseamnă? Ce să însemne, mă? Știi ce ai citit acum? Ce ți-am dat să citești? Nu. Ai scris că am fost o curățenie la pușcărie și am făcut paturile la toți deținuții. Mie să moară fata la noi. Păi de unde scrie? Așa am zis! N-ai scris. Nu. Coco, Alex. Păi de unde dracu scria în engleză asta? Nicola, te cu viața.